vacanță mă rezum la maxim 18. Ups! Oare la ce se gândește Cătălin Botezatu în timp ce se bronzează la un hotel de 5 stele din stațiunea turcă Belek? La femei, evident! Bote a stat pentru 5 zile în vila preferată de Paris Hilton, adică tot o blondă, la fel cum sunt și femeile pe care designerul le alege cu mare grijă. Vevica, dacă aduce-o aici. Da, și aduce-o Vevica aici, pentru că aș distra copilul cu ea. În partea asta? Nu știu. Păi dacă nu se poate cu Vica, să încercăm cu Bianca? Mă gândesc la ea ori de câte ori o văd sau mă întâlnesc cu ea în trafic și îmi dă așa flash-uri. Bianca e acel rău necesar din viața unui bărbat. Tu aduci pe Bianca aici, dar nu există mol. Poate înseamnă că rupe bazarul în două. Iar când nu se lăfăia într-unul din dormitoarele somptoasei vile, Cătălin ieșea în aer liber să facă yoga sau alerga pe malul mării. Și totuși, golful rămâne marea lui pasiune, evident, după femei. Trebuie ce poziții sunt în golful ăsta și apoi, uite, o ia așa, te duci și dai! Care este performanța ta, ca să zic așa? Intrăm în amănunte așa, nu știu, nu țin minte, pot fi așa, când sunt în vacanță și sunt relaxat, de două, trei ori pe zi. Am început viața sexuală pe la 14 ani. Dar de la 14 ani până acum, celebrul designer a cucerit multe dive, printre ele și pe Anda, pe care a întâlnit-o de curând. Am stat de vorbă. Apropiați? Păi, dacă stai să te gândești că mai erau 5 cm până la gura ei, dar nu ne sărutam. Ai fi vrut să o sărut? Da și nu, dar am fost foarte apropiat. Deci ar fi penibil acum să spun că mi-ar fi jenă mie sau ei să ne mai sărutăm. Dar asta nu e tot. Imediat la acces direct, Cătălin Botezatu ne arată de ce sunt înnebunite femeile după el. Din cauza cui a ajuns gol pușcă în fața camerelor de filmat, afli în câteva clipe. Așa ceva nu ai cum să ratezi. Proaspăt.